Salutare! Bine v-am regăsit un nou episod Podcastul la Cap. Eu sunt același Emil Călinescu. Încep prin a-mi cere scuze pentru interviul precedent. A trebuit să-l șterg și să-l repun după 2 zile. Asta e. Se mai întâmplă. Sper să nu mai fie cazul și în această săptămână. Sunt în același studio T7 ABC din cartierul militar și îmi păstrez tradiția interviurilor mele și mă lăsa invitat de azi să se prezinte. Aici mă uit. Acolo. Unde mă uit? Acolo. Dom'le, să mă uit la oameni. Direct în ochii lor. Bună ziua, bună dimineața, bună seara, în funcție de ora la care vă găsim. Numele meu este Gabriela Porumbacu, actriță și de aici încolo dăm drumul la poveste, nu-i așa? Da. Bun. Trebuie să ne spui, să luăm începutul, de ce actriță? Ți-ai dorit dintotdeauna să fii actriță? Sau ai ajuns cumva din greșeală? Aici n-am o poveste întortocheată sau cine știe ce din ăsta, romantico, fantastico. Nu, am avut un traseu simplu, s-ar putea înțelege greșit, nu neapărat simplu, și deși din start. N-am avut, eu știu ce fluctuații, ce momente de gândire, și așa mai departe. Am știut din fragul de pruncie că o să vreau să fac asta, pentru că ai mei ai avut, nu știu dacă inspirația, hai să zic așa, inspirația să îmi facă cunoștință cu lumea asta de când eram micuță. Micuță tu? Da, vârsta. Destilări. Că înălțimea din născare am fost mare. De toată maternitatea. Știu cum e. E sfârșitul lui de diversiunile mele. E perfect. Bine, am venit în grup, da. Da, și să zic că am de pe la 4, 5, 6 anișori așa, când să spunem că ușor începeam eu să înțeleg câte ceva despre, hai să zicem despre viață. Am început ușor să mă uit la filme, tatăl meu, taică meu, care e un mare cinefil și consumat pe pâine tot ce se poate, în special comedii. Și atunci, în perioada aia, și acum, slavă Domnului, se mai dau la Cinemaraton acum, atunci se dădeau și pe TVR, cred că și acum se dau tot felul de filme din epoca de aur, așa cum o numesc mulți. Și m-am îndrăgostit iremediabil, în primul rând, de cinematografie. Mi se părea că oamenii au așa, cum vedeam eu cu chișurii mei de atunci, o aură, un ceva altfel față de oamenii pe care îi știam eu cu care mă întâlneam. Și ce e așa special la oamenii ăștia? Gong, s-a ridicat cortina și nu știu dacă au durat 2 minute și au început să plâng. Nu era nimic de plâns, nu se întâmplase pur și simplu nimic. Dar, nu știu, a fost ceva, un val de energie care pe mine m-a... La ce spectacol a fost acela primul? La teatru de comedie. Nu pun spectacole de copii sau ceva făceam eu, că a fost ansambluri de copii de mică. Chiar te-ai născut în București, nu? Da. Ok. Așa. Da. Am fost și în ansamblul militar în armate, adică am și practicat de mică. Și ceva și trupe de teatru sau școala generală? Nu, în general și în liceul nu aveam, adică noi cel puțin unde am învățat eu nu aveam trupe sau... Liceul Alexandru Plancuță. Okay. Sigur că eram foarte mică, deci foarte mică, n-am înțeles. Bun, foarte locație, 10 ani, 8 ani. Am văzut spectacolul ăsta, nu mai știu exact vârsta, oricum eu cu anii, cu numele, cu lunile, cu ziua, cu datele sunt ceva teribil. Sigur îmi veți spune că ești actriță, nu-i așa? Ar trebui să mă ridici ani pentru texte. Pentru altceva, uite așa. Eu am o memorie foarte dubioasă, la mine nu există vârstă, există, eu am clasa 2, clasa 7. Pentru mine aia e memoria. Deci, am înțeles. Se poate și așa, da. Iar la facultate mai dubioasă a mine, că eram la a doua facultate de anul 2, eram la prima facultate de anul 3, deci era o chestie de... Excelent, da, nu, fiecare cu repele pe care și le-a, normal. Deci tu ți-ai dorit la început să te faci actriță. Dar, în specific, tu ai 2 facultăți. Da. De ce? Nu pentru că mi-am dorit neapărat, ci pentru că așa s-a întâmplat. Nu pot să povestesc mai departe fără să fac micuța asta paranteză. Sigur că poate unii oameni vor spune că de ce contează asta neapărat. Contează ce urmează să spun. Pentru că eu nu știam la momentul în care mă pregăteam propriu-zis pentru facultate că, eu știu, o actriță ar trebui să ia în considerare și felul în care arată. Pentru că, exact cum îți spuneam, eu având ca repere actrițele astea cu greutate, să le spun așa, din meserie, cum ar fi Olga Tudorache, Tamara Buciuceanu și așa mai departe,
pe mine mă fascinau ele ca actrițe, nu ca femei neapărat. Nu că, sigur că erau superbe în felul ăsta, despre asta vorbim. Dar n-am văzut neapărat că frumusețea sau aliura ar conta neapărat. Bun, în fine. Și m-am dus eu frumușel ca o floricică la facultate și n-a fost neapărat ce mă așteptam. Nu vreau să creadă lumea că arunc vina în stânga, în dreapta sau nu. Pur și simplu n-a fost să fie atunci, nu eram pregătită, poate că nu lucrasem foarte mult sau nu am fost foarte atentă la latura asta a feminității, a gingășiei, eu știu, și pentru că vârsta nu m-a ajutat. Adică eu cel puțin mi-am trăit copilăria, n-am fost o femeie prematură, eu știu, de la 15, 16, 17 ani să mă comport, să am vreo experiență de viață, sau nu. Eram o puștoaică. Și sigur că m-am izbit acolo de niște așteptări la care mă așteptam. Și anume un mic iz de feminitate, eu știu, eram și foarte solidă, să fim politically corect, să nu folosesc alte cuvinte. Adică am cu vreo 70 de kilograme mai mult decât am acum. Stai, cu 70 mai mult decât ai acum? Da. 130, mai știu. Nici nu mă cântăram foarte des ca să nu vă supăr și mai tare. Și înălțimea pe care o știi că atunci era 85. 85, cam așa. Atât aveai și atunci, nu? Cam așa, da, că din clasa 8-a, 9 nu s-au mai produs modificări. Da, și înălțimea, cumulată cu greutatea, cu faptul că purtam ochelari, cu faptul că prindeam poloșa într-o coadă, mă îmbrăcam un pic băiețește, eu știu, poate că toate astea n-au inspirat neapărat comisia în vreun sens, nu știu, potențial student. Și poate că nici eu încă nu mă șlefuisem pe toate părțile. Sigur că se spune că la admitere asta ar fi ideal, ca acel candidat să nu fie neapărat șlefuit, ci să aibă el un potențial care mai departe să fie șlefuit. Doar că poate că asta mi-a inspirat, nu știu, că eram încă necoaptă poate pentru meseria asta. Sunt foarte elegantă. Da, și m-am izbit de acest zid. Părinții sigur că și-au făcut datoria și mi-au spus că știi tu foarte bine că la actorie e greu să intri din prima și așa mai departe. Și prin urmare nu poți să stai să aștepți la ușa facultății până când o intra, poate o fi la an, poate peste 10 ani, o facultate. Și dacă intru și dacă după aia și dacă intru și acolo, cum fac, cum mă împart, în fine. Până la urmă am cedat, cumva pe undeva ne-am dat dreptate, cu toate că nu puteam să-mi imaginez că eu aș face vreodată altceva. Deja mă gândeam cum aș putea să fac fără facultate, dar nu se poate fără facultate, cum, în fine. Da, dar am zis, bun, măcar pentru ei să fac asta, să aibă această liniște, așa mă gândeam atunci, și am ales, în urma unei discuții cu o prietenă, această facultate de litere. Secția comunicare, da. Secția comunicare, exact. Am văzut cam care era programa, care erau materiile de studiu, era ceva, să spunem, total apolopuș față de ce îmi plăcea mie în viață, și anume oamenii, comunicarea, limbajul verbal, non-verbal și așa mai departe. Și am zis că ar fi o opțiune bună. Și ulterior am intrat și la facultate, la actorie și uite așa. Bun, dar tu ai picat la un ATC, nu? Da. Și într-un final ai intrat la Hyperion. Da. Te-ai mai încercat la un ATC și ai picat din nou? Sau? Da. Deci ai picat de 2 ori? De 3 ori. 3 ori. Da. Dar nu te-ai dus din prima să încerci și la Hyperion? Poate intrai din prima la Hyperion, nu știu. Aici, de punctat. Mare greșeală din partea mea. Bine, sigur că n-aveam eu foarte, foarte multe puncte de sprijin, așa, cunoștințe în domeniul ăsta facultăților de teatru. Păi se plimba așa teoria asta conform căreia dacă nu faci un ATC, pleci cu stângul în viața de actor. Așa a ajuns la ochiușele mele. Și am atât de bună. Și am evitat din acest considerent. Sigur că mare greșeală. Nici măcar n-am interesat ce profesori sunt. N-am discutat cu cineva care să fi terminat la un ATC sau la Hyperion și așa mai departe.
Știu că pe vremuri era și facultatea de actorie la Spiru Haret. Când ai dat, tu cred că nu mai era doar Hiperion, nu? Era și Spiru Haret, că am dat și acolo. Ai dat și acolo? Am dat și la Spiru și la Hiperion și atunci a fost când s-a desfințat secția. Da. Și atunci am rămas cu Hiperion, unde am intrat și foarte bine am făcut și nu o spun ca să pară că s-a mângâiat și am mititica pe umăr că n-a intrat la una ATC. Nu vreau să fac o comparație, mă bucur de surpriza pe care am avut-o, că am întâlnit niște profesori, spun cu mâna pe, să nu ating aici, cu mâna pe inimă. Cu mâna pe la valieră. Spun cu mâna pe la valieră că am avut niște profesori senzaționali. Adriana Trandafir, la clasă parcă fost, nu? Nu la ea, nu la dumneai. Nu. La licență am fost la Adriana, actualmente Irimescu, și la Liliana Pană, și apoi la master la Tache Florescu și Maia Morgenstern. Ok. Deci, doamna Maia, eu știam că nu mai, cred că pe vremea ta ținea. Acum cred că... Da, a venit, da. Da. Cum e ca profesoară? Aspirațională, bineînțeles că probabil ca oricine altcineva atunci când întâlnești prima oară, ți se taie genunchii. De ce să nu recunosc? Până la profesoară, ca prezență, ca voce, iar unul dintre oamenii ăia cu o aură, cu un ceva, o sclipire. Da. Minunată. Zici că e și mai bine cum ar veni că ai făcut la Hiperion și nu la... Nu știu, de asta spun că nu fac comparații pentru că n-am avut ocazia să studiez și acolo și aici, eu știu, vreun an, doi acolo, un an, doi acolo și să fac o comparație. Nu. Spun doar că nu regret sau nu am vreo supărare că s-a întâmplat așa. Pentru că Universul, Dumnezeu mi-a scos în cale niște oameni care m-au și muncit. Adică nu doar că erau ei simpatici, minunați și talentați și mă uitam la ei ca la soare și m-au și muncit. Și pe mine și pe colegii mei. Eu spun din experiența mea. M-au muncit, știi cum? Armată, tată. Armată. Ai spus și când ai mai apărut la TV, dar ai spus și aici că tu aveai înainte cu 70 de kilograme mai mult. Trebuie să ne spui cum ai slăbit. Da. Atunci când am reușit să slăbesc, nu eram la prima încercare. În cât timp le-ai de jos? N-am cronometrat neapărat, pentru că o iau cu început. Am tot încercat de-a lungul timpului, nu neapărat pentru că mă interesa pe mine foarte mult fizicul sau aspectul sau pentru că nu urmăream o carieră de model sau de eu știu ce. Urmăream să fiu actriță, nu conta genul. Că eram tipologia de femei care și povestea mai devreme, dau cu pumnul în masă sau nu mă interesa neapărat cum arată. În fin. Dar mi-am dat seama cu timpul și la impulsurile părinților că pentru sănătatea mea ar fi bine să pun mâna ușor, să am grijă de mine de pe atunci, pentru că știm și cu toții că cu cât ești mai tânăr, cu atât e mai bine. Și mai ușor să se Și mai ușor, sigur că da. Și am tot încercat și am dat greș. Pentru că la mine, nu știu, că o fi, pentru că sunt scorpioancă, pentru că o fi ceva aici care înfilează, nu sunt sigură. A fost complicat treaba asta cu regim, dietă. Din start mie îmi puțea. De înseamnă că e ceva cu obligo, cu n-am voie să. Din start forfotea ceva. Bun. După care, treburile astea, cu calculatul, cu cântăritul, iarăși, un stres un factor de stres uriaș pentru mine. O să stau să-mi calculez. Deci înseamnă că viața mea de acum încolo se va învârti în jurul acestei chestiuni, că trebuie să slăbesc, nu se poate. Nu vreau așa. Și de data asta când am reușit, și anume acum 10 ani, să zic că, nu, 11 ani, când am luat decizia asta finală, am zis să iau altfel. Că mă ajută cât de cât mințișoara. Hai să iau un pic mai pe relaxare și pe rațional, pe cerebral, pe pragmatic. Bun. Hai să o facem ca o alegere. Tot timpul să fie o alegere, să aleg între ce e bun și ce e rău pentru corp. Și, prin urmare, am ajuns să fac asta. Adică să mă pun la masă și, nu știu, tu să-mi oferi o felie de pizza sau o friptură și să aleg friptura. Adică asta am făcut. De atunci încolo am început să aleg să bag în gură doar ce este sănătos. Bun, dar n-ai redus și cantitățile? N-am umblat neapărat la cantități, pentru că înainte nu mâncam neapărat cantitativ mult. Făceam alegeri foarte proaste și la ore foarte proaste.
Sau nu mâncam dimineața, nu mâncam la prânz pentru că mi-era jenă, că ar chicoti colegii, că nu știu ce, că Și mâncai seara acasă. mâncam seara. Echivalentul a 2-3 mese. Ceea ce, Fix seara, da. bineînțeles, fix seara și nu-ți închipui că mâncam sălățică. Că nu mâncam sălățică, da? Păi cea mai bună salată e friptură de porc, nu? Da. Și uite așa, și sigur că a fost de foarte lungă durată. Doar că nu m-am mai frustrat, n-am mai avut stresul ăla. Am slăbit că nu mă mai chinui, că n-a fost o chinuială. Bun, da, tu ai slăbit și practic când ai intrat la facultate erai deja mai slabă? Sau intrasei Abia când am intrat la Hyperion, la Hyperion? eu zic că eram cât de cât în forma asta. În încercările mele la UNATC, nu, încă nu. Pentru că a durat. Da, Am da. și arderile. De toată jena. Am niște arderi și un metabolism puturos, da. Nu că la mine ar fi altfel, dar... Dar știi cum se spune că trebuie să spui metabolismul la muncă, adică Da. el e leneș pentru că l-ai învățat leneș. Pungi, da. Bun, revenind la facultate, la Hyperion, care a fost spectacolul tău de licență? Eu, tu și ea. Un spectacol cu bărbat în centru și mai multe femei. Și a fost o provocare pentru colegul nostru. A fost o provocare să ții cumva piept mai multor femei care intră, ies fiecare. Câte femei erau? 3? Nu, mai multe. Uite că nu le mai știu acum. 3. Mai mult de 3. Poate chiar 5? Că nu mă înșeală. Și cine era săracul bărbat? Colegul tău? Vlad Anton. Vlad Anton. Vlad Anton. Și cine mai era, în afară de tine? Femeile. Păi, coleguțele mele dragi. Maria Costeschi, Daniela Pârnac, Roxana Popescu, Amalia Anastase, J. Ok. Și a rezistat. A rezistat, drăguț. Și Am cam perpelit, dar și la dizertație? Ce spectacol a fost? Gaițele? intrăm în categoria grea, domnule. Da, gaițele. Știu că la ăla cred că am și fost, că atunci m-ai invitat la Gaițele. Cred că era de dizertație. Dar nu știu pe care l-ai văzut, cel în regia lui Tachie sau al lui Radu Crăciun. Ieri aveam grimă albă pe față, adică eram toți machiați cu alb, pronunțat. Da. Da? Atunci înseamnă că era varianta lui Radu. Știu că era în pandemie 2020 Da. și erau teatrele închise. Și noi eram acolo un fel de circuit închis, sau zic. Unde ai fost la Rapsodia? Pe Lipscani? Nu, la Hyperion. În facultate? Da. Deci eram la început așa, da, am înțeles. La Hyperion, că erau teatrele închise. Da, corect. Nu știu, în perioada nu se juca chiar nici așa cu 30%. Nu se juca înăuntru. Că eu știu exact în perioada aia, pentru că abia se reînchiseseră, se deschiseseră și se reînchiseseră. Și ăla, ții minte că te-am întrebat pe tine și ai zis, nu, că este circuit închis sau ceva de genul. Da, am înțeles. Așa, vă faceți că n-ați auzit informația asta. Vă faceți că nu știți că eu nu purtam măști înăuntru. Aoleu, n-am nenorocite, vin. Da, ce trist. Bun. Da. Lasă că era sala. Ea credea că mă convinge să nu mai vin și zic, știi că nu se distanțare, nu știu ce, și pe mine așa m-a convins să vin. Eram că nu știam multe. Nu credeți, nu era mică, tot în 80 și ceva. Da, corect. Glumesc. Da. Acolo a fost o ce rol jucai? Poveste. Aneta Dudulean. Aneta, da. Acolo a fost o poveste. Profesor la clasă era Tache. Doar că ușor cu timpul a venit Radu Crăciun în poveste ca asistent și sigur, cu el făceam alte lucruri la clasă, am învățat ceva și de la el, doar că cu timpul, la primele lecturi, când ne-a spus că o să facem Gaițele, am întâmpinat niște probleme. Fiind spectacol de disertație și nu un spectacol așa într-un teatru, trebuiau serviți toți colegii, că e spectacol de disertație pentru toată lumea. Și au fost niște probleme, dacă nu mă înșel, eram prea mulți pentru câte personaje erau, nu știa cum să ne împartă, cum să ne întoarcă, cum să ne sucească. Păi nu puteau să pună roluri duble, rolul ăsta e X sau Y și tot așa? Duble, s-a gândit că ar fi, cea mai bună variantă ar fi să vină Radu din ce în ce mai des la noi, să pună și el mâna bine pe noi și să facem 2 regii.
să facă ei, de fapt, 2 regii, adică 2 spectacole. Și pentru unii colegi cred că a fost interesant, pentru că într-o parte, nu știu, făceau Colet, într-o parte Vanda, într-o parte Mircea, într-o parte... Adică Și tu erai în ambele distribuții? și eu am nimerit să fiu Aneta în ambele. Ceea ce a avut și plusuri și minusuri. Plusuri că atât de mult am trăit cu personajul ăsta și atât de mult am bibilit și atât de mult am învățat despre meșteșugul meseriei. Amândoi m-au muncit și bine mi-au făcut toate, că atunci ajunsesem în niște puncte care nu mai știam de capul meu, dar foarte bine că am spart așa niște ziduri și de acolo încolo foarte bine mi-a fost. Au fost și minusuri, pentru că lucram cumva în paralel și într-o parte la tache, nu știu, la momentul cu tare trebuia să mă ridic, să arunc o tavă în sus, la Radu trebuia să mă așez și să înțelegi, aveam mișcări diferite, poate intenții diferite și așa mai departe. Și îmi cam juca mintea festis. Stai că acum sunt la tache, aici. Dar și asta a fost un exercițiu bun. Și aici a fost o gimnastică. Din punctul meu de vedere, spectacolul nu trebuia montat cu studenți. Ăla trebuie montat cu 3 personaje în vârstă. Am show. Peste 30 de ani trebuie să fiu Aneta perfect. Colmi. Da. Nu eu, că nu sunt regizor, dacă ai idee... Adică eu m-am mirat în prima. Zic, cum montează ei caițele cu studenți? Eu avut problema și am spus la multe interviuri, am avut problema inclusiv cu Romeo și Julieta. Eu când văd că mama Julietei e de vârstă cu Julieta, am o problemă. Zic, voi iau rază. Zic, zău. Adică, ok, nu am pretenția să fie Julieta de 14 ani sau cât ar trebui să fie, dar maică să fie de aceeași vârstă nu merge. Se întâmplă și în viață. Și în viață se întâmplă. Nu, Mame să arate la fel de bine ca fiicele. Că dacă zici că mama a născut la 5 ani. Nu m-am dus acolo. Sau se poate întâmpla ca actrițele, deși au o diferență de... Sigur, înțeleg ce spui tu. Acum vin și așa cu o completare de... Nu m-a întrebat nimeni, dar nu contează. Ba da, te-am întrebat. Dacă, să zicem că actrița din rolul Julietei are, nu știu, 20 de ani și mama 40 de ani, se poate întâmpla să aducă. Ele să aibă o vârste foarte distanțate, dar să pară ca pe acolo. Aia ar fi varianta fericită. De varianta nefericită mi-apar în fața mea niște oameni care par de aceeași vârstă. Am înțeles, da. Doamne, ca spectator, sigur că da. Iar cu gaițele, noi n-am fost primii care nu am spart o gheață, Nici n-am zis. Asta se tot practică în facultate. Pentru că e ceva muncă acolo. Pentru voi e foarte util. Util. Da, util. Bun. Care a fost primul spectacol pe care l-ai jucat profesionist într-un teatru? Pues din timpul facultății, din anul întâi am început să lucrez la spectacolul acela, la Bulandra, în regia lui Ducu Darie. Ce spectacol? Coriolanus. Și ce rol aveai? Inițial, și aici o poveste. Iartă-mă că vorbesc așa mult. Eu sunt toată numai o poveste. N-ai văzut așa. E invitata ideală la podcast. Ideea e că eu vorbesc foarte mult pentru că vorbesc eu foarte mult. Dar altfel eu, dacă așa s-ar pe ea să vorbească 2 ore, ar putea să vorbească 2 ore, să iei probleme. Ne menajă unul pe altul, ne mai amintim. Stai, mai spune ceva. Încerc să o scurtez. Eram în anul întâi, în fața facultății. Urma să intrăm la curs. Venea gale pe potecă Liliana Pană, doamna Liliana Pană, actrița teatrului mic, profesoara noastră. Și vine, se oprește la noi și spune: copilași, ia duceți-vă la Teatru Bulandra. Când, acum? Da. De ce? Că e un casting. La Bulandra. Și noi ce să facem acolo? Să faceți la casting. Cine? Al cui e spectacol? Ducu Darii. Doamna profesor, doamna, duceți-vă dacă eu vă zic. Bine. Unii dintre colegi au zis: nu, te duce să mă duc acolo, să mă duc să mă întorc, nu mă duc. Eu cu încă câteva colegi să ne ducem. Hai să ne ducem. Păi și gândeam, unde ne ducem noi? Ce căutăm noi acolo? La Bulandra, Alexandru Darie, Doamne măicuț. Și atunci a fost primul șoc al vieții mele în ceea ce privește domeniul ăsta al castingurilor. Vai de mine. Erau sute de actrițe. Și eu nu mai intru actrițe pe care le recunoșteam, unele actrițe angajate ale altor teatre, actrițe pe care le știam din filme. Și eu zic: Doamne, dacă mă pune să zic o poezie, o ceva, o știa ora asta, mai mi-aduc aminte ceva, în fine. Și am stat acolo
Aoleu, și dacă n-am transpirat și dacă nu m-am, uite așa, mă bălângâneam. Doamne, unde am ajuns? Doamne, ce fac eu? În fine, mi-a venit rândul. Am intrat. Și atât de stresată și de emoționată am fost orele la când am stat acolo, cât am zis. Nu, am ceva de pierdut? Nu. Ce se poate întâmpla cel mai rău? Să-mi spună, fetiță, du-te acasă, ești penibilă. Asta este. Și eu voi spune, aveți foarte mare dreptate și să plec. Bun. Și am intrat atât de floricică și de panseruț acolo. Nu mai așa, cred că radiam încredere. Asta pentru că eu pierdusem vreo 6 vieți în orele alea. Și am intrat acolo și am văzut că dumnealui s-a uitat așa la mine. Probabil că o fi văzut o figură un pic mai luminoasă față de ce o fi văzut până atunci, că toți tremuram din toți rărunchii, în fine. Și cumva am simțit din cum s-a uitat la mine și dumnealui și restul că de acolo încolo succesul e garantat al castingului. Am discutat, bun, am plecat. Cu toate că eu am avut așa un feeling că s-ar putea întâmpla ceva bun din întâlnirea aia, piticuțul ăla critic, zicea, nu cred, în fine. Și am fost sunată să vin și următoarea zi și am ajuns în corpul ansamblu, să-i spunem așa, al spectacolului Fenomen, cum l-au numit mulți, once in a lifetime, cum îi spun eu, și anume Coriolanus. Și eram atât de mulți în acest popor care eram noi. Și așa cum îi spunea domnul Darie, Dumnezeu să-l ierte, cel mai important personaj din spectacol ne numea el, pentru că în primul rând despre noi era vorba acolo, despre popor, despre, în fine, istoria lor și așa mai departe. Dar, bineînțeles că... Și cum asta se întâlnesc cu domnul Darie? O a doua școală. Am și fost zi de zi la repetiții, zi de zi. Noi am lucrat la spectacolul ăsta ani de zile. Sigur că au fost și niște mici problemuțe pe parcurs. Inițial am repetat cu Tudor Chirilă în rolul lui Coriolanus, apoi s-au întâmplat niște lucruri probabil de program și a venit Șerban Pavlu și am luat-o cumva de la zero. Ăla era și un spectacol care dura, cred că 4 ore, dacă nu mă înșel, cu ceva, o desfășurare de forțe, ce lumini, ce scenografie, ce decor, câți oameni, în fine. Și s-au mai făcut niște schimbări în distribuție, la fel, iar am luat-o cumva de la zero la un moment dat. El era foarte perfecționist, se lucra la scene, la detalii, în fine. Și ușor, ușor cu timpul, mi-a spus dumnealui, așa, de nicăieri a venit și mi-a spus că ar vrea să vin următoarea zi să citesc, să au o lectură. Zic că undeva mai încolo în text, că apare o voce a vocea poporului, o entitate cu glas, dar neapărat fără carcasă, fără ambalaj fizic. Și să citesc, să nu știu care e o idee. Zic, bine, eu n-am dormit toată noaptea. M-am dus și nu știu, mi-a spus dumnealui, eu oricum nu mai auzeam, pulsul 2500, dumnealui vorbea, ne dădeam din cap. Dar ce mi-amintesc că mi-a spus dumnealui la un moment dat, că îi se părea dumnealui fața mea foarte interesantă, foarte expresivă și poate și vocea, nu mai știu exact ce mi-a enumerat dumnealui atunci, eram pe altă planetă, și că ar vrea să, în afară de participarea mea în popor, să fac și acest mic personaj. Și l-am făcut și pe acela. Deci s-auzea doar vocea ta? Nu, și intram. Adică i-am dat și viață propriu-zis. Ok. Dumnealui a transformat dintr-o simplă voce într-un personaj. Bun. Și cât s-a jucat Coriolanus? Cât s-a jucat? Câți ani? Din păcate, mult prea puțin. Pentru că dumnealui s-a stins la foarte puțin timp după premieră. Adică nu știu dacă am apucat să jucăm de câteva ori până în 10 reprezentații. Păi bun, și nu s-a mai jucat pe ce a murit ea? Nu. De exemplu, mai sunt de spectacole regizate Radu Beligan, deci încă se joacă. Da. E posibil. Da. Sigur că e posibil, doar că îmi dau seama că acolo era tare complicat, adică în lipsa dumnealui nu știu cum... El era motorul care ne-a strâns pe toți. Dar nu era și un regizor secund? Ba da, sigur că da, dar sigur că ne-a lovit și pe toți, adică oricum a fost o perioadă dificilă imediat atunci la cald, greu să adune atâția oameni, 10 de oameni, sigur și banii contau normal, nu știu ce s-a întâmplat, că n-am eu informații și nici nu aveau cum să ajung la urechile mele.
Dacă ar mai fi fost posibil financiar să ne țină pe toți, nici nu au vrut să facă modificări spectacolului ca să îl ducă pe, nu știu, o cale de mijloc, să ne întâlnim la mijloc între buget sau nu au vrut să reducă din distribuție, cine știe. Există multe scenarii posibile. Cert e că nu s-a mai jucat. Dar la Bun Andrei n-ai mai jucat altceva? Nu. Am văzut că acum, ca să ajungem în prezent, joci foarte mult la teatru din Buzău. Tu ești angajată la teatrul din Buzău? Nu, teatrul din Buzău nu are o echipă angajată, este teatrul de proiect. De proiect, dar ai mai multe proiecte acolo. Da. Și majoritatea actorilor, dacă nu mă înșel, sunt de fapt din București, nu? Unii sunt buzoieni la bază, alții sunt din București, dar da, mulți dintre noi venim din București. Bun, și cum ai dat casting pentru fiecare proiect în parte sau v-ați dus acolo și cum funcționează lucrurile? Aici trebuie să-i mulțumesc colegii mele încă din facultate și în prezent colegă de lucru, Maria Grosu, actualmente Grundova, că s-a măritat floricica noastră. Ea a ajuns prima oară în contact cu lumea asta teatrului buzoian. Nu-i cunosc ei povestea, nu știu cum a ajuns, ce casting a fost, cu cine a discutat. Ea avea deja un spectacol acolo, Chirița în provincie. Tot făcut de Adam Milea, cumva? Nu. Același regizor, Daniel Bucur, care este și regizorul spectacolelor care joc eu la Buzău. Sigur că joc și în regia lui Paul Chiribuță acum la Buzău, dar O noapte de pomină, bolnav închipui, sunt regia lui Daniel Bucur și Chirița provincie. În fine, doamne, dacă nu mă duc, sunt ceva, nu știu, stăm departe, că ar fost bine să mai aproape, mai tragi de mânecă din când în când. Hai, scurtează. Iertați-mă, dragilor, că deschid la paranteze ceva de nu s-a pomenit. Se vede, o fi nevorbită, cu toate că vine la repetiție. Și ai un rol în care vorbești prea puțin, e clar. Se poate. Dar nu cel la care lucrez acum. Ok. Da, și după Chirița provincie, Daniel urma să monteze Bolnav închipuit și căuta Baba Vitregă. Mama Vitregă, doamna casei, în fine, soția bolnavului închipuit. Și probabil că a căutat ceva timp o actriță, poate că nu i-a surâs nicio variantă și într-o discuție, cine știe, cum a întrebat-o pe Maria, dacă cunoaște vreo actriță care cât de cât s-ar potrivi acestei viziuni. Cine știe cum o fi descris el acolo, ce urmărește la actrița respectivă. Și a spus că am o colegă care. Bun. Și ne-am întâlnit și eu și cu Maria, care urma să o joace pe Toanet Slujnica, și cu Maria Costeschi, pe care tot Maria a sugerat-o pentru Angelic, fiica mea, vitregă. Și am dat un casting, am citit, am lecturat, a rămas să ne auzim și a sunat telefonul și a spus că sunt mănușă pentru ce își dorea el de la o mamă vitregă și pentru Belin și uite așa, am intrat în familia asta. Și ulterior regizorul te-a avut în vedere și pentru alte spectacole. Da. Cum se întâmplă? Că imediat îți face click, ai un nou spectacol, zici, uite aici cu Tărescu e perfect, mai ales dacă ai lucrat cu omul ăla, știi exact ce valențe are, unde se duce, unde... Da, corect. Și așa face toată lumea. Toată lumea. Eu mulți ani am crezut așa, nu neapărat naivitate, în lipsă de experiență, că tot ce se întâmplă, că e teatru, că e film, că e tot, absolut tot este cu casting. Tot. Unele da, altele nu. După cum știe și lumea, sunt anumite echipe care lucrează de mulți ani împreună. Sigur, cu timpul aduci oameni noi. Că poate Daniel are această mână de oameni pe care îi îndrăgește foarte tare și noi pe el și lucrăm foarte bine împreună și toți ne știm și limitele și întinderea și posibilitățile și așa mai departe. La un moment dat îți trebuie un Xulescu personaj pe care nu-l găsești în grupul ăsta al tău și aduci oameni noi, cum a fost și cazul meu. Bun. Ne spui dacă ți se pare foarte diferit publicul din Buzău față de cel bucureștean? Nu știu cum am putea să facem comparația asta. Depinde ce spectacol din București compar cu ce spectacol din Buzău, cu publicul. Eu știu la ce te referi. De exemplu, acel spectacol pe care ai jucat în București și în Buzău. Da.
Depinde de reprezentație de sală. Sigur că de cele mai multe ori, într-adevăr, s-a întâmplat ca entuziasmul care să ne lovească și pe noi în freză să fie la Buzău. Poate pentru că, nu știu, oamenii acolo au mai puține spații în care să meargă să vadă actori, să vadă spectacole, să vadă concerte, sau mai puține posibilități în sensul ăsta. Și poate că, nu știu, așteaptă o comedie ca pe pâinea caldă. Și de-aia vin poate mai antrenați în sensul ăsta, mai dornici, mai disponibili, mai deschiși. Mai dornici să râdă. Da. Și la București cum sunt oamenii mai triști? Nu neapărat că sunt mai triști. E un schimb de energie. Sigur că noi cumva reușim, asta probabil că aici este măestria în primul rând a lui Daniel, reușim să îi cucerim. Dar simți, ca actor simți sala de când ai intrat. Nu neapărat că stă ție minte la asta, cum o fi sala, domnule, ia, nici nu te uiți. Dar simți. Noi, actorii, iată, lucrăm și cu simțirea. Și simți că nu sunt toate brațele neapărat deschise și că se uită la tine ca la nu știu ce. Sunt poate mai sceptici în primele câteva minute. Trebuie să-i câștigi, trebuie să muncești un pic mai mult, să-i deschizi către tine. Nu e o regulă. Dar dacă ar fi să fac așa un, nu știu, 60-40% sau... Nu e regulă. S-a întâmplat și la Buzău poate să avem un public și mai puțin terc atunci când sunt mai puțini și asta e o problemă. Nu știu de ce se întâmplă și aici colegii mei actori sigur îmi dau dreptate. Cu cât sunt mai puțini în sală, cu atât e mai greu să pui spectacolul pe roate. Pentru că și actorii, din păcate, pleacă un pic cu dezamăgirea asta că nu e sala plină. Pe de altă parte și publicul se simte un pic ciudat să se manifeste, să râdă, să șoșotească poate cu soția, pentru că sunt puțini și se simt așa un pic mai dezgoliți. Păi de pildă tu joci un spectacol la Teatru Cochet care are sală mică, adică și când e sala plină tot puțin sunt, nu? Da, dar că acolo altfel te simți. Acolo poți să ai și, într-un spațiu de felul ăsta, poți să ai și 10 oameni, că tot te simți în văzua 1000 de ochi. Ai fost. Da. Și nu știu dacă te-ai gândit măcar așa, o secundă, cum o fi pasul la un pic mai încolo unde e scena, că eram practic la un pas de tine, dacă nu mă și l-ai stat și în față. Am o experiență și mai interesantă la Teatru Cochet. Una din primele era spectacolul pe 1001 de nopți, nopțile barbare, și asta fix în primul rând. Și era Sabia, să juca cu Sabia la gâtul Roxandrei. Am uitat cum îl cheamă pe actorul care juca cu ea. Și la un moment dat m-am aplicat eu un pic și vă văd tot la Sabia trece razant așa. Pac! Eu vă văd tot la fânghețe. Deci, în momentul ăla, da, a fost una din cele mai mișto experiențe, recunosc, cele mai mișto experiențe pe scenă de teatru, pe scenă, în public. Deci, e unul din teatrele mele preferate. Scaunele nu sunt ele foarte comode, dar fix ăla e motivul. Și uneori am tendința de mă așeza în față, dar mă gândesc la spectatorii de spate că nu văd de mine, dar pe de altă parte eu aș vrea să fiu cât mai aproape. Discutam cu un critic la un festival acum câteva săptămâni și el zicea, nu, că nu vezi tot decorul dacă stai în primul rând, trebuie să ai o viziune de ansamblu. Da, dar vreau să fiu în mijlocul acțiunii. Eu acolo, în primul rând vreau. Dacă îmi dai în primul rând, ești cel mai fericit. Ai fost la Martorul Acuzării? Da. Ai fost? Uite, dacă știam că îți place să fii în mijlocul acțiunii, te chemam și te puneam știi unde, nu? Acolo, pe scenă, în juriu. Sau acolo ai stat? N-ai stat acolo, că te-aș fi văzut, că eu vorbesc cu oamenii. Da, l-am, când încă să jucau la Lipscani, Martorul Acuzării. La Rapsodia l-am văzut. Da. Uite, și la Bucovski te-aș fi luat la dans. Dacă știam că îți place așa în mijlocul acțiunii. Lasă că dansam eu, ai văzut că nu e... La spectacol de improvizații invariabil ajung pe scenă. Actorii mă știu, uneori mă iau ei, dacă nu, cine vrea să ne ajute, eu sunt primul. Ce bine că e și voluntară treaba, da. Când e voluntar, eu mă duc, adică e clar. Dar și că ai avut și vreau să ne spui despre un spectacol, Reservoir Cats, pe care nu am apucat să-l văd. Dar am înțeles că era ceva după Reservoir Dogs, nu? Da. Trebuie să ne explici cum e. Atât la Reservoir Cats cât și la Martorul Acuzării am lucrat sub bagheta aceluiași regizor și anume Ricard Reguant. O altă bijuterie de om la care țin enorm. Uite, vezi că a fost la mine un pic, apropo de ce vorbeam mai devreme cu admiterea și cu, să zicem, primul pas profi în direcția asta, a fost un pic
zdruncinată situația. Pe parcurs cumva s-au reechilibrat lucrurile. Am nimerit niște oameni. Doamne, îți mulțumesc, minunați. Da. Ai dat casting prima oară la el, nu? Da. Și pentru care a fost primul spectacol? Asta, Rezervoar? Primul Rezervoar, da. Da. Așa, bun. Zine despre primul Rezervoar. Despre ce? Îmi pare tare rău. Păi, dacă ați văzut Reservoir Dogs, vă puteți imagina așa. Parcă nici nu vine să dau spoiler, că poate tot sper cumva, poate o să reluăm. Ar fi așa păcat. Nu atât de mult, actriților atât de mult ne-a plăcut. Pentru mine să-l reluați, dacă nu pentru alții. Bine, ca să-l văd. Bine, uite, transmite Mihaela, Ricardo, oricine se uită la noi forul, că era foarte, foarte simpatic. Încă mai apare pe site-ul Teatrului Avangardie. Da? Da. Și scrie în curând. În curând. Spectacole la care nu scrie odată anume, scrie în curând. Da, ce frumos ar fi. Ce mi-a plăcut. Mi-a plăcut. Era acțiune. Dar tu ce te trag de limbă. Samuel mă numeam. Și o purtam. Vezi, e foarte complicat fără să dau spoilere. Erau niște gagici care plăneau un jaf. În fine, și persoana asta X, care ne coordona pe noi în această misiune aproape imposibilă, ne-a dat acest obligo să ne luăm ca, nu știu, personaje, actori celebri. Eu eram Samuel L. Jackson, altul era DiCaprio, altul era Brad Pitt. Noi eram femei și purtam măștile acestor actori și în timpul ăsta se întâmplau tot felul de lucruri, cu jaful ăsta, cu tot felul de... Mamă, scoate pistolul, pușcă, așa. Era sigur un spectacol foarte mult axat pe actorie și era interesant să vezi ce se întâmplă cu gagicile astea, cum reacționează în situații de criză, care trădează, care salvează situația, care era interesant și că erau și numai femei și în roluri din astea de acțiune, de cumva filmic, așa. Da, și mai multe nu zic ce ni se întâmplă. Da. Și... Cât timp s-a jucat? Știi că s-a jucat puțin. Puțin cred că am avut câteva reprezentații și cam atât. Și de ce s-a întâmplat după ades? N-am avut o discuție concretă. Am tot încercat să programăm. Parcă s-a amânat odată, nu mai știu de ce, ori că n-a putut una dintre noi, ori că nu mai țin. Ideea este că de 2 ori eu n-am putut să ajung și a 3-a oară, dar nu mai jucam. A fost ceva de genul. Da. A fost ceva, adică nu s-a întâmplat. De mâine nu se mai joacă. Nu, cred că s-a amânat sau s-o fi anulat unul, după aia s-a amânat următorul. Hai că încercăm, hai că îl repetăm nu știu când, nu s-a mai putut. Una dintre colege, dacă nu mă înșel, fix în perioada aia coincis și sarcina ei. Ce colegă? Ana Donosa. Ana Donosa, ok. Da. Știu că este în ghilimele o modă. Unele teatre anunță ultima reprezentație a spectacolului X. Nu, aici n-a fost cazul. Eu am fost la Teatrelii, la ultima reprezentație Dușmănie V20. Da. Și mi-a plăcut, erau oameni, inclusiv eu îl mai văzusem, efectiv să-și ia la revedere de la spectacol. Aoleu, ce sentiment. Nici n-am trăit. Adică eu n-aș fi simțit nevoia să revăd spectacolul, dar n-am fost niciodată la o astfel de reprezentație. Despre care să știu că e ultima. Da, parcă și pe tine te-a modificat așa, nu? Eu am vrut să văd în primul rând ce public să duce, mai ales că la Teatrelii e un public restrâns, nu e un public, nu e sală mare. Și chiar mi-a plăcut. Bun, legat de femei care joacă rol de bărbați sau invers, este un spectacol foarte interesant în care joacă Gabriela la Wonder Theater, Scrisoarea pierdută. Trebuie să ne spui de Scrisoarea pierdută. Acolo bărbații sunt femei și femeile sunt bărbați. Da. Atențion, nu jucăm persoane trans, că am citit și asta pe... Nu la mine. Nu. Atunci când am ieșit prima oară cu spectacolul, era foarte multă lume care nici măcar nu jucasem, n-avusesem premiera și erau deja oameni care știau despre ce e vorba. Nu le rușine, joacă. Deci nu e vorba despre asta. Nici nu ne batem joc în vreun fel de Caragiale. Doamne ferește, se păstrează totul la punct, la virgulă, n-am făcut eu știu ce modificări, nu. Doar că lui Andrei Mateiu, actorul Andrei Mateiu și acum regizorul Andrei Mateiu, colegul meu din Martorul Acuzării și așa mai departe, s-a gândit că ar fi foarte interesant să gândească Caragiale astfel.
cum ar fi dacă lumea asta, a noastră, așa cum e ea, tulbure și într-o continuă, sperăm, evoluție sau, să-i spunem, modificare sau, dacă la un moment dat lumea asta ar fi condusă de femei. Și cum ar fi dacă textul lui Caragiale ar rămâne așa cum a și rămas, actual și astăzi, doar că în pozițiile de decizie, de politice și așa mai departe, ar fi femeile. Eu zis, ia, da, sigur se poate, eu știu cum ar fi, ia să vedem. Am fost toți curioși. Și uite cum eu am ajuns să joc Geta Pristanda, polițista orașului, cum Zoe, singura femeie a textului Caragiale, este acum Nicu. Situațiile sunt aceleași, întâmplările sunt aceleași, numai că Geta acum este mama celor mulți copii, nu tatăl, și așa mai departe, doar că întâmplările sunt aceleași. Acum tu să-mi spui dacă a fost interesant măcar de urmărit. Interesant. Eu sunt plictisit de Caragiale și de Shakespeare și de alte montat clasic și din punctul meu de vedere, eu aș vedea Caragiale numai așa. Aha. Cu ce vii nou? Aha. Adică tot timpul întreb, tu ai venit cu Caragiale, ok, scrisoarea pierdută, Noapte furtunoasă, ce-o fi? Cu ce ai venit nou? De exemplu, am fost la un moment dat la Teatru în Culise, când jucau de mult în subsolul de la Națiunile Unite. Da. Era o noapte furtunoasă, ei au zis o seară furtunoasă și pretextul era că le lipsește un actor. Și l-au făcut cineva din public. Nu mai știu ce actor era, dar m-a luat pe mine și m-a pus să citesc. Evident că eu m-am oferit. Așa, vină și ajută-ne. Și tot spectacolul era un fel de improvizație, eu având rolul principal, cel care se ducea, eu stăteam efectiv și citeam de acolo. Toată lumea practic se învârtea în jurul meu. Și ei ziceau că spectacolul e diferit în funcție de ce spectator e. Și uite, asta vreau eu să văd. Ceva diferit. Când văd o montare clasică, mă gândesc, păi bun, suntem la 1800, suntem la 1900, când suntem? Deci ceea ce ați făcut voi este exact ce-mi doresc. Sunt unii care zic, și-au bătut joc de Caragiale, și-au bătut joc de Shakespeare, și-au bătut joc de... Nu vii să vezi, așa, adică așa ar fi indicat. Dacă unii au văzut, a fost un spectacol la Notara, Hamlet în săs picant. A fost destul de celebru la vremea așa. O doamnă critică a spus că nu se poate așa ceva. Că dacă ar trăi Shakespeare, ar strânge de gât. Iar... Mi s-a părut... Poate până i-ar strânge de gât. Eu zic că ar fi fericit. Poate că până i-ar strânge de gât, ar veni să vadă. Extraordinar. Nu, i-a văzuse. Ai ideea. Nu zic de Shakespeare. Da, păi da. Dragul de el, dacă poate că... De unde știm că nu i s-ar fi părut interesant sau nu ar fi rămas extraordinar ce fac oamenii ăștia din câte variante, cum gândesc ei și răzgândesc și nu știu ce variante mai găsesc, ce soluții, ce își mai imaginează, ce putem să știm, nu. Iar, sigur, minerajul meu neapărat că dacă mergi pe rețeta clasică, e plictisitor. Poate că vine și din asta, din teama asta, de a nu jigni. De exemplu, am văzut o noapte interesantă a companiei Concordia, o noapte furtunoasă, păreau niște mafioți. Cea cu Aurelian Timișan, da. Cu Monica Odagiu, colega mea dragă, da. Deci, au venit și ei cu ceva nou. Nu trebuie să vii cu ceva radical nou. Dar zi de care e cheia, adică... Înțeleg. Suntem în 2025, nu? Bun, 2025, trebuie să vedem ceva de 2025. Acum, nu-s de acord să pui efectiv travestiți, eu cu rolul de travesti am o problemă. Dacă sunt foarte bine realizate, da. Dar altfel, zic, din atâția bărbați, tu ai găsit o femeie să joace rol de bărbat, am o problemă cu asta. Și invers, evident, Depinde. Îți imaginezi că depinde foarte mult de text, depinde foarte mult de ce se întâmplă acolo. Evident, da. Adică sigur că dacă jucăm Romeo și Julieta, dau un exemplu, de ce Romeo să fie o femeie care îl face pe Romeo? Înțeleg că te-ai gândit la asta. De ce? Dar cum? Dar pe dincolo. Dar dacă e un text care asta cere, că poate este, o duc și o doferul. Nu, Papagalul meu, de exemplu, asta cerea. Bun, aia da. Dar să-l faci pe Romeo să fie interpretat o femeie, asta e ceva ce la mine... Plus că acum intrăm și în discuția asta în terenul ăsta, poate nu vrei să duci acolo, ne ducem, dar acum trebuie să avem în vedere și chestiunea asta, că
Ce faci? Mai folosești în roluri de trans, folosești oameni care nu sunt sau oameni care sunt, care aparțin comunității? Asta e alt subiect. Aia e altceva. Dar nu Deci sunt foarte multe sensibilități. Revenim un pic la Bukowski, că nu ne-ai zis despre Vă rog, Bukowski. În primul rând, citisei Bukowski până atunci? Da, citisem. Nu pot să-ți spun că, adică, dom'le, cred că am citit absolut tot. Știam. Citisem câte ceva din Femei. Văzusem acum foarte mult timp, nu mai știu, ți-am spus că eu cu memoria sunt ceva fantastic la texte, la spectacole tot, dar altfel îmi fug anii, îmi fug imagini, nu contează. Probabil că acolo undeva cineva se ocupă să-mi păstreze loc pentru textele de la teatru. Văzusem niște bucățele de interviuri cu el, sau mi le arătase cineva, nu mai știu, și mi s-a părut un personaj tare interesant. Pe lângă cu ce se ocupa el ca personaj era tare interesant. Și sigur, dacă ai văzut imagini cu el, îmi dai dreptate, că nu era chiar cel mai comun tip. Văzusem tot așa cu ani în urmă Tales of, cum îi spune doamne, Tales of Ordinary Madness, cred că se numește filmul, și cred că e făcut după Cea mai frumoasă femeie din oraș. Da. Am făcut eu o legătură. Deci cam astea erau micile mele legături cu Bukowski. Da. Bun, dar cum s-a întâmplat? Ai aflat de casting, te duci la casting sau cum? Nu. Gabriel Costan, nu știu dacă îl știi, care joacă și la Teatru Cochet. Ne știm de ceva ani. Inițial, Alina Hiristea, Regizoarea, da. Da, căuta o actriță pentru Inimă de câine. Și eu pentru Inimă de câine m-am întâlnit prima oară cu ea. Avea nevoie de tipa aia strong și... Tu ai inimă de câine, să înțeleg? Ce anume? Tu ai inimă Nu, eu eram inima de câine. Și în fine, proiectul ăsta este pus un pic pe pauză momentan. Care e Inima de câine? Da. Între timp îmi spune despre Bukowski, care vrea să facă, că nu știu ce, că eu ce părere am despre Bukowski. Am zis ce ți-am spus și ție, că am avut minime tangențe cu subiectul, dar că ceva știu despre el și despre ce a scris. Și am și întrebat-o, zic, dar cum să... Și gândeam, și cum pui în scenă Bukowski? Cum... Zic, are ceva, vreo piesă scrisă, nu știu. Cum? Și nu știam, ea mi-a spus că soțul ei, marele scriitor al nostru contemporan, al nostru, al zilelor noastre, Radu Aldulescu, a făcut un fel de adaptare. El a scris textul inspirat din viața lui, adică a luat cam, dacă nu mă înșel, din tot, așa, frimituri din toată povestea de viața lui Bukowski și să spunem, a scos o esență în spectacolul ăsta de o oră și un pic. Adică în personajul meu și al Deliei, am văzut spectacolul, în noi cumva sunt concentrate mai multe femei din viața lui Bukowski, cam Bukowski ce reprezenta el ca bărbat pe persoană fizică, ca toate părerile lui despre spațiul sociopolitic, despre tot a încercat să concretizeze într-o oră și un pic. Dar este Bukowski pe care îl știai tu, pe care ți-l imaginai tu? Da, adică mă așteptam la asta, dar sigur că l-am descoperit mult mai în amănunt odată cu spectacolul ăsta. Da, era diferit de ce credeai, de ce știai tu, sau era exact? Nu. Intuiția de cele mai multe ori mă ajută. Intuiția feminină, nu? Da. Nu am o părere pozitivă sau negativă neapărat în ceea ce îl privește. Asta e una dintre întrebările din public. Îi admir franchețea asta cu care scria, că găsești la el, nu știu, o romanțare așa a vieții sau, dom'le, cum se întâmplă, așa scriu. Adică cel puțin mie așa mi inspiră. Ți se pare că era un misogin? Mie mi-e tare greu să pun etichete din astea, în general. Vezi că e o întrebare și mai grea, tot din public, tot legată de ea. Așa că... Da, poți să spui că era misogin, dar
Dacă tu uiți așa un pic la el, eu tot timpul caut, poate că ăsta este, nu un defect, nu, vine cu meseria, că noi am fost învățați și într-adevăr cu timpul descoperi că așa e, am fost învățați orice personaj am jucat, să nu-l judeci, în primul și în primul rând, nu-l judeci. Îi înțelegi mecanismul, îi înțelegi viața, îl asculți cum ar veni, ce îți transmite el prin replicile alea și prin povestea lui și după aia găsești explicații, găsești justificări și așa și cu Bukowski. Uitându-te la viața lui, uitându-te la, sigur, mediul în care a trăit, femeile pe care le-a cunoscut, poate și profilul ăsta psihologic pe care l-avea, îi găsești niște explicații, niște justificări. Dar da, sigur, așa privit la o primă mână și luându-te strict după ce, ori după cuvinte, ori după replicile actorilor, poți să spui că, era misogin. Da. Crezi că dacă s-ar fi apucat să scrie în 2025, corectitudinea politică i-ar mai fi permis să ajungă ce a fost? Nu știu. Nu știu, depinde de țară, depinde de dacă s-ar fi mutat din America, dacă... Păi în America, presupunem, nu? Nu știu, că ar fi rămas tot în America, na. Cred că ar fi avut parte de și mai multă controversă decât a avut oricum la vremea Ar lui. mai de bine, ok. Adică, nu știu, cred că, sau și-ar fi luat, cum se spune asta, cancel culture sau Da, ceva. dar în America actuală cred că i-ar fi fost mai bine. Bun. Nu știu ce să spun. Depinde, uite, eu am ajuns în America, nu știu cum se vârâcle pe acolo, poate că bad publicity sau cum se spune, ar fi incitat pe cineva și l-ar fi susținut și ar fi publicat. Cine știe? Bar n-am. Legat de publicitate, ajungem la subiectul ăsta. Tu ai participat în 2019 la Umor? 2019, nu? Iar mai luat cu ani mai pierdut? Da, cred că 2019. Bun, zine, care a fost efectul în primul rând asupra carierei tale? Ai devenit mai cunoscută? Unii au zis că dimpotrivă nu avem nevoie de o persoană care a apărut acolo. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu. Când m-am dus, n-am stat foarte mult pe gânduri. Adică nu m-am gândit că o să mă afecteze în vreun fel. Dar te-ai gândit că o să-ți facă bine, nu? Adică speram că o să-mi facă bine, da, speram. Nici nu avusese vreo discuție cu cineva care să fi fost înaintea mea pe acolo, să-mi dea vreun hint, vreun du-te, nu te du. Și spre bucuria mea, nu m-a afectat în niciun fel, adică negativ. Prezența mea acolo, să mă fi întâlnit cu cineva care să-mi spună, nu iau asta, că se auzi la televizor sau... În sens invers, când te-ai dus la un casting, ți-a zis pe tine și la Umor? Sau ce? Da, în perioada aia la Cald atunci, da, s-a întâmplat și să fiu chemată la castinguri pentru că m-au văzut cu câteva zile în urmă la emisiune. Sau s-a întâmplat pur și simplu să ne întâlnim din coincidență și tu n-ai fost care, da, de la... Bravo, mi-a plăcut. S-a întâmplat și. Dar da, au fost și... Pentru cine n-a văzut prestațiile Gabrielei la Umor, ea a făcut în ambele clipuri, care încă sunt pe YouTube, ea a făcut autoironie. Da. Se ocupă foarte bine. Adică de-aia și a ajuns în finală, dar n-a câștigat, din păcate pentru ea. Dar a avut foarte multe glume și majoritatea erau despre ea. Da. Și probabil că oamenii au apreciat inclusiv asta, puterea de a te autoironiza, nu? Da. Nu vorbesc doar de jurați, ci și de public. Da. Publicul căruia îi mulțumesc din suflet că m-a votat. Am înțeles un număr foarte mare, ceea ce iar a fost un boom de bucurie. Dacă ar fi fost așa strict după sufletul și mințișoara mea, m-aș fi dus cu teatru. Da. Prima oară, într-un astfel de context și emisiune concurs și într-un context în care nu mai poți să ștergi, nu mai poți să stați, să nu cumva să... Nu, mai niciodată, vă rog, iertați-mă. Într-un astfel de context, ai vrea să te duci cu ce îți este, nu neapărat comod, dar pe care știi că stăpânești. Și așa aș fi vrut. Și cumva am fost sfătuită, susținută în demersul de a încerca ceva nou pentru mine. Și nou și pentru emisiune. Și pentru emisiune, da. Ei au văzut în perioada aia, apropo de pandemie, încercam eu așa să... Asta a fost 2019 sau 2020? Când a... Deci era deja pe 19. Știu sigur că lumea pe acolo era cu măști. Bun, deci înseamnă că s-a terminat în 2020, până martie-aprilie, da.
Nu știu ce mai să zic. În fine, că m-aș fi dus cu un număr De teatru. de teatru, da, o să trebuie să încerc, ar fi ceva nou pentru mine, dar sigur aș putea, și pentru că ei m-au văzut pe internet, că în perioada aia pandemiei, când ne-a lovit pe toți în freză, șocul ăsta că nu ne mai putem practica meseriile, în special artiștii, din start m-a lovit un puseu, un atac de anxietate. Doamne, ce fac în perioada asta? Ce fac? Să scriu? Ce fac? Și au început să-mi apară în perioada tot felul de creatori de conținut care se duceau spre zona asta de actorie online. Făceau tot felul de sketch-uri, de bucățele, de. Zic, pot să fac asta, cât de cât să mă alin așa singură, că măcar acasă fac ceva din ce îmi place. Și făceam tot felul de imitații, de atunci, când făceam treburile astea pe TikTok, pe Instagram, atunci au fost anumite voci care mi-au zis, hai mă, Gabi, se poate. Să faci așa ceva. Zic, dar ce Pe fac? cine poți să imiți? Pe cine poți să imiți? Hai să zic că Dana Budeanu e... Ia. Nu pot să cred, vrei să-ți imit? Bine. Da. Caracterizează-mă în stilul Dana Budeanu, caracterizează în vestimentație. Ești sigur? Absolut. Bine. Mă, ușește râsul, gata. Uitați, deci am înțeles. Deci tu, practic, ce vrei să ne zici tu nou? Că cârcă, deci pe mine nu mă interesează, că cârcă, mârcă, au cobau cu nu știu ce. Nu. Deci tu vrei să ne zici, nu, că te-ai dechisit. Este? Da, te-ai dechisit. Am înțeles. Deci ți-ai pus, nu, deci nu se poate. Deci camera e pe el? Lăsați-mă pe mine, eu sunt vis, aur, nota 10. Ia vezi, am ceva pe talpă, n-am, că tocuri nu mi-am pus azi, să nu te complexezi. În fir. Deci lasă-mă pe mine, eu sunt pies, ia-l pe el. Bă, băiatule, deci ți-ai pus asta. Ce e? Cămașă ce? O cămașă, o chestie cu o treabă, cu o înfloritură. Băi, nu vă mai pune, bă, băiatule. Că iar mă enervez și fac urât. Deci iar mă enervez, iar îmi crește tensiunea și e păcat de frumusețea mea. Deci, bă, băiatule, deci ți-ai pus asta, cămășuța asta cu floricele cu nu știu. Deci nu îți pui, deci nu înțelegem. Deci nu îți pui cămașă cu nu știu ce ca bărbat. Ai înțeles? Deci ca bărbat nu te îmbraci așa. Dacă vrei, îți pui o cămașă dracu, iuni, ceva așa frumos, fără imprimeuri, fără... Ești la grădiniță? Bă, băiat, te-ai la grădiniță? Te întreb. Stați-mă că ți-aș gura. Băi, deci nu se poate, mă, un cavaș blau ăsta. Ți-ai pus așa, ți-ai pus un sacou. Deci nu ne este clar. Să înțelegeți și noi proștii muritorii. Deci ți-ai pus și sacou și cămașă cu floricele. Deci te la grădiniță sau la job, că nu mi-e clar. Gata, te las. M-am luat eu de ce am putut. Eu te-am pus așa că trebuie. Da, mai luat din oală. Bun. Am vorbit de umor, am vorbit de imitai personaje. Da. Spune-ne, revenind la scrisoarea pierdută, știu că tu mai joci într-o altă montare de scrisoare pierdută, nu? În prezent nu. A fost la un moment dat într-o vară frumoasă și călduroasă un prieten, un tip cu inițiative foarte, foarte de luat în seamă, cel puțin, Dragoș Mușat, a pus bazele unei, să-i spunem, unei platforme care, printre altele, este dedicată și artei, culturii. Ce platformă? Istorii. Ochiul minții. Ochiul minții, așa. Și odată cu această inițiativă ne-am strâns o mână de actori, ne-am gândit să venim în ajutorul tinerilor care urmează să se întâlnească cu Caragiale, cu scriitori români. Știm că pentru mulți urmează BAC, urmează eu știu ce examene, unde le folosesc aceste informații. Și ne-am gândit că ar fi o idee bună și cu un iz așa un pic nostalgic să facem un fel de teatru radiofonic pentru ei. Era radiofonică? Da, doar că eram și filmați. Noi eram cumva ca la teatru radiofonic, adică cu textulețul în față, cu microfonul în față, dar eram și filmați în timpul ăsta. Și mai sunt filmările pe YouTube? Da, sigur se găsesc. Ok. Asta nu le-am căutat, n-am găsit. Da,
Și ulterior am făcut încă un pas și am făcut spectacole lectură în aer liber. Atât, ok. Și acesta a fost un mers foarte interesant. Oameni pur și simplu care mergeau pe stradă, se duceau, eu știu, la farmacie, în parcul copilul. Vedeau niște... În ce parcuri O ați fost? nene, o cucoană, ce anume? În ce parcuri ați fost? Am fost prin drumul Taberei, am fost pe la Victoriei, chiar pe calea Victoriei. Am fost în parcul ăsta, zi să nu ne confund, Circului. Am avut ceva locații. Măi, și se oprea lumea. Se oprea lumea, se așeza fie pe bordură, fie la umbră, fie fix acolo în sufletul nostru. Și râdeau, copiii se uitau, unii poate nu știau despre ce vorbeau, erau prea mici, ziceau părinții mei, la cap, că urmează să... Și așa mai departe. Da. Și atunci a fost întâlnirea asta cu scrisoarea pierdută în varianta clasică. Dar acum urmează să mă întâlnesc chiar, adică deja mă reîntâlnesc cu Caragiale, pentru că urmează să facem la Buzău, tot în regia lui Daniel Bucur, o noapte furtunoasă. E seara de pomină, noapte furtunoasă. O noapte de pomină, o noapte furtunoasă. Da. Mai departe. Zi-ne despre film. Ai jucat în vreun film până acum? Am jucat în scurtmetraje studențești. Așa. Mi-a plăcut tare mult și am fost tare fericită. Dar lungmetraj nu ai jucat, nu? Lungmetraj nu. Am fost tare fericită că am reușit să am parte și de experiența asta. Eu când tânjeam să ajung să fiu studentă, nu neapărat că v-am actriță, nu. Pe mine mai mult m-a tras asta spre teatru. Acum sigur că am descoperit multe alte lucruri și visez la un film ca și când. Când este un regizor de film, uitați-o. Zice că ar juca și gratis. Așa, ar juca și gratis, uitați-o. Hello! Da. Și atunci când încă nu ajunsesem să studiez, adică să fiu studentă la actorie, auzeam de poveștile astea cum studenții la teatru creează așa o familie și cu studenții la film și de la regie și de la așa și de la scenografie și toți o familie și se ajută între ei și nu știu ce. Cu timpul am aflat și eu pe propria piele și pentru că așa sunt vremurile, că toată lumea fuge de colo-colo, știi și tu la fel de bine ca mine cum e contextul actual pentru tinerii artiști, că suntem atât de mulți, atât de puține locuri, în care se desfășoară și așa mai departe, cu toate că astăzi avem mai multe posibilități să avem noi inițiative, să facem noi lucruri, tot mi se pare că suntem un pic prea mulți față de cât putem. În fine. Păi dacă te lași de meserie, o să fie mai puțin, nu? Nu mă las. Și am avut parte de bucuria asta încă. Generația mea încă am avut bucuria asta de a lucra împreună cu colegii noștri la celelalte secții. Și așa am făcut multe scurtmetraje studențești. Și pe care a fost și Clanul. Ai jucat în Clanul? ProTV, da. Câte episoade? În sezonul 3, multe episoade, nu mai știu câte. Ce rol aveai? 9, 10, poate chiar mai multe, nu mai știu. Am jucat aproape în tot sezonul 3. Ce rol? Un rol tare interesant. Tare interesant. O tipă din pușcărie. Asta se întâmpla în perioada în care, sigur, cei care au urmărit serialul știu la ce mă refer, în perioada în care Theo Rose ajunge în pușcărie și se nimerește amărâta într-o celulă cu două, una mai nesănătoasă ca alta. Tu și cu? Eu și cu Geo Vișan. Pe numele noastre de acolo, Chița, eu și Nica Georgiana. Da, și a fost ceva compoziție de făcut acolo, arăta ceva de viserele, dar a fost foarte, foarte frumos. Mamă, ce mi-a plăcut, ce echipă, ce desfășurare de forțe acolo și toată lumea se simțea că vrea să fie acolo. Nu că e la joc, că, mamă, cât e ceasul, cel puțin eu, cât am lucrat acolo, mai așa o energie bună de peste tot, toată lumea era chizită pe treabă, să facem, să nu știu ce, atenți cu tine, să nu stai în căldură, să-ți ofere condiții, să-ți fie bine, să... Pe lângă scenariul care mi-a plăcut foarte mult, Theo Rose, care a fost fenomenal, m-am distrat cu ea pe cameră, nu s-a văzut asta, că nu asta aveam de jucat. Și Geo la fel și am filmat la Rahova multe zile, a fost interesant.
Deci erați filmat în pușcărie? Da. Ok. Nu. Bun. Ajungem la partea de Gabriela Porumbacu, spectatoare de teatru. Da. În primul rând, ești o spectatoare pretențioasă? Ieși din sală dacă nu-ți place sau rămâi până la final orice ar fi? Nu, n-aș face asta. Niciodată? Nu știu dacă asta vine din empatie, nu știu dacă vine din... Sunt foarte sensibilă la lucrurile astea pentru că inevitabil mă pun în locul acelor actori de pe scenă. Și nu poți să știi că o fi vorba de o zi proastă a lor, că te simți rău, că ești bolnav, că Doamne ferește ce s-o fi întâmplat acasă, vreun deces, vreun ceva. Asta ca joc. Sau poți să știi ce s-a întâmplat cu regia, poate n-a fost o bună comunicare, poate n-au ajuns la un consens, poate că nu s-au înțeles X cu Y, poate... În fine. Dar nici la pauză nu crezi? E rar s-a întâmplat să merg la spectacole, adică n-am fost la sute de spectacole cu pauză, dar la cele la care am fost n-am simțit nevoia să plec, nu. Dar... Știi ce se întâmplă? Zi. Gabriela, actrița, este ceva teribil. Cu, să zic, 5 minute înainte de intrarea în scenă, cum să spun, nu mai știu de mine. Nu mai știu, îmi tremură mâinile. Ceva îngrozitor, mă trec toate apele, toate durerile, toate nenorocirile. Sigur că din momentul în care am intrat, asta este bucuria vieții mele, că am auzit de la alți colegi că nu, ei săraci încă mai poartă starea aia nenorocită încă câteva minute pe scenă până își revin. Dom'le, eu când am făcut primul pas, la revedere, s-a șters orice emoție. Mulțumesc, Doamne. Și atunci, asta deja și m-am gândit, zic, măi, dar de unde? Fix cu 5 minute înainte și atât un interval atât de scurt și atât de intens. De ce am emoții astea îngrozitoare? Sigur că e bine, înseamnă că încă mă interesează ce fac. Și pe scenă, sigur că mai ai o emoție și înainte cu o zi, 2, 3 de spectacol și așa mai departe, intri într-un soi de pregătire. Dar alea 5 minute sunt ceva îngrozitor. Și am gândit de ce. Și printre cele câteva explicații pe care le-am găsit, este și această chestiune, și anume că eu sunt o spectatoare tare rea. Adică, nu neapărat că îi judec pe actori, măi, dar nu îmi scapă nimic. Nimic. Și ca mine, probabil, mulți alții, nu zic eu că vrei să înveți din jocul lor, nu? Pe lângă asta este sigur, pe prima treaptă. Apoi, nu scapă nimic. Paharul ăla o să stea să cadă. Deci actriței, să vezi că e alternativă, o să calce pe el, o să așa. Uite mă că îi tremură mâna, are emoții săraca. Dar actorul ăla de ce? Uite, n-ar fi trebuit să facă. Adică mă uit și cu un ochi critic, fără, sigur, adică fără rea intenție, dar fără să vreau. Da, scrii undeva public chestiile astea? Nu. Eu cu mine, cu ale mele. Și atunci, vezi, după aia tot eu mi le iau. În alea 5 minute, sigur undeva subconștient, se întâmplă. Noi avea tu câțiva din ăștia în sală. Și sigur, nu avea câțiva de ăștia în sală care se uită și la ultimul fir de păr. Și la cum îți tremură un pic ploapa și la cum... emoțiile, da. Ăsta e unul dintre motive, pe lângă bucurie, pe lângă, da? Bun, dar recomandă-ne 3 spectacole văzute de tine care ți-au plăcut. Am să ignor ultima parte pe care a spus-o văzute de mine, nu. Am să vă recomand 3 spectacole. În care joci? Voi. Nu, zine și unele în care nu joci. Bănuim că există spectacole până și în care nu joci. Bine. Presupune până absurd. Măi, uite, am să nu mă duc în spate foarte mult pentru că nici nu le-am urmărit parcursul, să știu, se mai joacă, nu se mai joacă, cât de des, unde s-au mutat și așa mai departe. Am văzut, să zicem, recent, cu toate că au trecut, cred că, câțiva anișori, nu foarte mulți, am văzut Familia Addams. Fabulos. Ai văzut? Da. Ai văzut? Ți-a plăcut? Splendid. Bine, sigur că o părticică din mine a fost atât de entuziasmată de acest spectacol pentru că visează la Morticia Addams într-o bună zi. Seamănă, uitați, așa. Nu era bine, așa, Mortiș, e ok. Da. Și atunci n-aveam cum să ratez spectacolul ăsta. Alt spectacol? Let me think. Doamne, cât de mult mi-a plăcut ăsta Hamletul lui Victorian Frunză. Nu știu dacă l-ai văzut la Metropolis. S-o mai juca oare? Nu. Nicăieri. Nu se mai... Adică, mă rog, nu se mai joacă Metropolis, nu știu. Nu.
Nu cred că se mai joacă. Bun. Și al treilea? Să mă gândesc. Dacă spun spectacole de ale colegilor, zici că așa, cu toate că îmi plac foarte mult unele dintre ele. Uite, Mireasă fără voie. Comedie. Uite, nu știu acum în mai unde au, dar sigur dacă caută oamenii găsesc. Ori avea la Luceafărul acum, e peste câteva zile. E spectacol independent, ok. Da, cu colegii mei, cu Cătălina Grama, Jojo, de nevăzut în scrisoarea, Andrei Mateiu, Carmen Tănase, Doru Bem, Radu Micu, Irina Antonie. Ok. Filme ne recomand să știm la ce filme te uiți? Ce mi-ar plăcea să pot să văd filme cu frecvența care vedeam acum câțiva ani, când nu fugeam de colo. Zine, măcar 3 filme pe care le văd în ultima vreme. Societatea Zăpezii mi-a plăcut foarte mult. Cu toate că l-am evitat, e pe Netflix, da. E serial sau un film? Nu, film. Okay. L-am evitat foarte mult. Nu știu de ce mă încăpățânesc, dar fără să-mi dau seama. Vezi, involuntar. Când văd că e ceva numărul 1, nu-l văd acum. Nu știu de ce, nu explic care e procesul în fine. Și am tot trecut peste el o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 5 ori, de 10 ori, zic, hai să-l văd. Mi-a plăcut. Actorie, Renică. Eu mă duc mai mult spre, adică în filme cel puțin, cu mai mult ardoare mă uit la filmele care sunt taxate mai degrabă pe actorie. Bun. Ăsta, Doamne, și ce-mi place actorul, Eddie Redmayne, îi zic bine numele? Așa. Eddie Redmayne, îl cheamă, ce actor de compoziție, fenomenal. L-am văzut în The Danish Girl, daneza. Ce a făcut nenică. În Teoria întregului, era tradus în română, Theory of Everything, profesorul Stephen Hawking, și acolo, fenomenal. Nu mai zic Cillian Murphy, ce Dar zine și un film românesc. Film românesc. Nu Clanul. Nu Clan. Serial, da. Cu foarte mult filmele lui Nae Caranfil, nu știu, nu să aleg unul. Pentru mine există filantropica și rest. Uite, am văzut recent. Așa? Țăndări, ai văzut? Da. Ți-a plăcut? Mie nu. De ce? Mi s-a părut un dezastru, după mine. Stați că mi intru în rolul de... Nu m-au prins glumele. Ia spuneți. Nu mi-au prins glumele, Da. nu s-a aproape deloc. Mi s-a părut că actorii sunt actori buni care joacă roluri greșite. Da. În frunte cu Nicodim Ungureanu. Adică Nicodim nu este să joace la bustul gol jumătate de film. Nu, de-aia... Nu ăsta era șpilul. Că nu era. Nu? Că nu era șpilul, adică pune la gustul gol pe Liviu Vârciu, nu știu. Nu pui pe Nicodim. Carmen Tănase nici el nu știe ce rol joacă acolo. Nu știu, nu mi-a plăcut. Păi dacă pui nu știu, un tip din ăsta super lucrat și înalt și să joace la bustul gol, nu e neapărat sinonim cu comedia. Știi? Știu, dar pe mine nu m-a prins. Da, te-am și întrebat. Și mi s-a părut că se vede că n-are regizor. Că Bogdan Naumovici este... Dar nu cumva era nu e debutul în regie? Oare? Din fericire, da, din păcate vrea să mai facă filme. Măi, nu fi așa. Păi, e primul film al omului, nu? Să nu fac vreo gafă, dar parcă așa știi. Da, încă nu, asta a zis, dar este o glumă cu publicitar. Ce încurajare ai făcut. Este o glumă cu publicitar. Știi de ce publicitarii nu fac sex? Pentru că s-a mai făcut. Dacă o zici și pe aia cu regizorul și cu Dumnezeu. Am zis-o dator, nu mai zic. Bine, ai mai zis-o bine. Dar zi tu un banc. Trebuie să zici un banc. Aoleu, îmi vine în minte unul. Zi. Nu e foarte lung, bine. Îl și iubesc așa că îl spunea tata tot timpul și încă cred că îl mai spune dacă mai are ocazia cu așa un patos. Un tip își cumpără un papagal. Tare mândru de el. Mamă, dar ce papagal. Unul vorbitor, vorbea, recita, cânta. Cred că cânta și la vioară dacă se chinuia un pic. Frumos, un penaj, toate culorile, splendid, de dimensiuni, frumos. A dus ăsta acasă mândru de el și cu Olivie i-a luat așa.
Și acum el știa de la individul la care a cumpărat papagalul că ar fi bine ca să aibă liniște cu papagalul, ca să se mai dea și lui drumul, să ia aer din când în când. Se plimbă, dar se întoarce. Bine. În seara aia îi dă drum. Tu te tăticule, știi unde te întorci. Da, ne vedem noi. S-a dus, trece ceva timp, bătăi la ușă. Păi să deschide vecinul cu papagalul de ciuf. Ăsta e papagalul matare? Da, este papagalul de aici. Ulu, păi da, de ce s-a întâmplat? Dacă ți-l mai prind odată la papagalița mea, fii atent ce-ți fac. Ulu, păi vecinul, știu, te-a dat drumul pe geam, se plimbe. Ce-ai făcut, mă? Ăsta, iartă-mă, stăpâne, iartă-mă, ce să și un suflet sensibil, n-am putut să mă abțin. Bine, că vecinul nu se mai întâmplă. Bine. A doua seară, băi, nu mai faci. Nu mai stânga-dreapta. Să pune, mă duc, uite așa, numai după văzduh. Bine. Pieții sunt la același lucru. Dacă ți-l mai prind odată, nu știu ce. A treia oară, aceeași poveste. Doar că atunci când bate la ușă, ăsta deschide, papagalul chel. Hei, mamă, papagalul meu, ce ai făcut, vecine? Eu ți-am spus. Tu că dacă îl mai prind odată, a patra oară, îți imaginezi că nu ți-l mai dau înapoi deloc. Iartă-mă, vecine, vai. Ce-ai făcut, mă, nenorocitul? Ce-ai făcut, mă? Băi, și mâine vine toată familia, mă. Vine familia în vizită, mă. Vin neamurile, am spus că ești frumos, că am dat o grămadă de bani pe tine, toți vin să te vadă. N-am adus apa altcineva să întrețină atmosfera, măcar aduceai și o fată, cânta frumos, au viară. Fai, nenorocitule. Lasă, stăpâne, că învăț o poezie frumoasă, fac acolo pe hostesa la intrare, o rezolvăm. Măcar atât nenorocit, mai nenorocit, bine. Încep să vină invitații următoarea zi. Ăsta chel, vai de viața lui ăștia. Oh, ăsta e papagalul. Da, ce se întâmplă? El e în perioada de schimbare a penajului, ca asta fiind o zodie foarte exotică și le schimbă din verzi în albastre acum și de-aia e. Dar urât e. Dar să vedeți ce inteligent e. Zi-mă ceva. Sărut mâinile, bună ziua, bună seara, domnilor, vă rog, intrați. Doamnele pe stânga, papagal. Domnii pe dreapta, sărut mâinile. Doamnă, vă rog, pe stânga, domnule, pe dreapta, doamnă, pe stânga, tu ăsta, Chirius, care ai fost la curve, pe dreapta. Ai prins-o? Doamne, dacă la toate îi place și vezi cu așa o poftă, dar trebuia să o zic și eu. E foarte simpatică. Cât de des citești cărți? Să ne recomand și o carte. Sinceră să fiu, mai des, cel puțin de câțiva ani încoace, mai des citesc texte, piese de teatru, decât cărți. Și n-ai o carte să ne recomanzi? Una care te impresionează? Uite, pot să-ți spun, o fi chiar ultima care mi-a căzut în mânuțe, O cameie de hârtie, a lui Eugenio Barba. Mi s-a părut un tratat foarte interesant. Foarte interesant. După care a urmat două fere de texte, de nu știu ce, m-am mai întors, am mai avut o încercare și cu Tarkovski, iar am lăsat, iar m-am luat cu nu știu ce repetiții și așa mai departe. Sper că de curând să mai încep și eu una, să o încep azi și cum făceam în vremurile bune, în 2-3 zile să o termin, dar nu prea să mai... Ți-ai dorit vreodată să fii? Măcar să încerci? Nu știu cum e cu schimbatul macazului. Unii oameni au avut acest parcurs de a-și da seama undeva pe la mijloc că nu s-au dus din prima unde trebuie și din actori au virat spre regizor sau invers. Eu mă gândesc să ai un spectacol pe care să-l și regizezi, să vezi cum e în partea cealaltă și să rămâi acrit. Deci a făcut never say never. Cine știe cum într-o zi îți are vreo idee. Momentan parcă nu m-aș vedea, nu știu cum stau cu răbdarea, lucru cu actorii, nu știu cum stau cu vederea asta din afară, cu vederea în ansamblu, n-am pus-o la încercare să-mi dau seama din perspectiva asta, dar dacă într-o zi... Dar profesoară ți-ai dori să fii? Chiar și aici e nevoie de răbdare, pe care încă nu știu dacă le stăpânesc. Dar știi ce urmează? Niște aduri, niște... Ai văzut un interviu, dar nu până la capăt? Nu, de ce? Urmează să fii profesoră. Va trebui să dai note. Aoleu. Și știam că trebuie să mă uit până la capăt. M-am uitat așa pe bucăți și la Pavel și la așa. Da, spuneți. Vei începe cu notă pentru tine. Cât meriți pentru prestația de astăzi? Să zic 8. Noroc că nu-i profă. Ar fi prea pretențioasă. Să zic 8 că mă lăbărțez și vorbesc și pierd subiectul și nu știu ce. Și am făcut și câteva glume
neinteresante pentru nimeni și pentru tine, dar să zic cât de cât am, da, 8. Eu ce notă merit pentru stația de azi? Băiatule, deci să dea Dănuța sau să-ți dau eu? Uite, îți dau 10. Și din partea de Dănuța cât? 4, bă, băiatule, că ți-ai pus cămașa aia, dracu, iertați-mi limbajul, dar fata așa vorbește și este delicioasă, e delicioasă. 10 pentru că s-a întâmplat, nu e prima oară, îți imaginezi când vorbesc într-un cadru de genul ăsta și chiar am simțit că vorbesc cu un prieten. Mulțumesc! Mulțumesc și eu. Nota pentru podcast la modul general, care este? 10. Ador inițiativa. Bravos! Și ce interviu ai vrut până acum, chiar dacă nu până la capăt, ai zis cu Pavel Bărsan. La el. Da. Mai cine? Și cu... Doamne, sper să nu-i greșesc numele. Iarăși, iertați-mă, sunt ceva îngrozitor. Vai, și o actriță și îmi place foarte mult. Tinerică Teona? Teodora. Teona. Da. Așa. Ce întrebare am ratat eu astăzi? Ce întrebare îi pune Gabriel Porumbacu dacă ai fi în locul meu? Eu, de fapt, știu ce întrebare am ratat, dar aia vreau să pun la final de tot. Ce întrebare mi-aș pune? Păi, multe puncte importante din viața mea le-ai atins. Habar n-am, sunt tot lipsă de inspirație. Nu știu, poate ce aș vrea să joc de acum încolo. Poate cum îmi văd parcursul de aici încolo, habar n-am. Poate. Sau mai bine ne lăsăm surprinși, nu mai anticipăm. Nu mai anticipăm. Dar ce întrebare de fapt arată, nu? Ia. Trebuie să ne spui dacă Buzău e sau nu Moldova. Toată lumea vrea să afle repede. Dar eu n-am voie să mă pronunț. Cum adică n-ai voie? Eu n-am voie să mă pronunț, că eu sunt bucureșteancă. Vreau să știu cum e când treci granița, da? No. Nu e, domnule, nu mă întreba pe mine, nu mă bag. Eu știu că astea sunt niște chestiuni sensibile. M-am născut acolo, nu. Locuiesc acolo, nu. Nu am eu dreptul să dau cu părerea. Deci de-ai prins accentul Buzău cât ai fost acolo. Ești ceva grăditor. Nu, domnule, nu. Pentru mine ai vreo întrebare? Una așa de la Buzău. De ce m-ai invitat? Nu știu. Asta trebuie să aflu și eu. Eu am fost șocat că ai acceptat, nu că... Adică tot... Nu iartă-mă să nu accept. Păi nu știu, vezi? Tu te întrebi de ce te-am invitat, eu mă întreb de ce ai acceptat. Hai că ne-am întâlnit, dacă e club. Ne-am întâlnit la mijloc. Da, tu te-ai dus spre Ploiești, tu spre Pitești, pe undeva. Și unde ne-am întâlnit în militar. Da, corect, la ieșire. Da. Cam atât despre Gabriela Porumbacu, una dintre cele mai înalte actrițe, are 1,85. Oxana Ciuculescu are 1,92, deci... Da. Nu cumva are mai mult? Am căutat, îmi pare rău. Știam că are mai mult, lasă foarte bine să aibă. Pătocuri. Tu ai 1,85 fără. Cam atât despre Gabriela Porumbacu, cam atât pentru săptămâna aceasta, iarăși un interviu foarte, foarte lung. Până data viitoare, numai bine. Ca de obicei, invitatul va avea ultimul cuvânt și va caracteriza întregul episod printr-un singur cuvânt. Unul singur. Numai bine. Mulțumim că vă uitați la noi. Mersi, ultimul cuvânt. Ultimul cuvânt, ce anume? Tot episodul să-l caracterizezi printr-un singur cuvânt. Prietenie.